Hei, ce faceți? Sunt Ralf de la Magia lui Ralf și vă pup într-un nou videoclip. Astăzi o să învățăm cum să teleportați două obiecte, unul la locația celuilalt. Astăzi o să-l avem invitat și pe Denis, care momentan filmează. Zici și tu ceva. Salut! Da, și... Bun, în rest, hai să-i dăm drumul. Hei, uite, aici avem tot ce ne trebuie pentru trucul ăsta. Și anume 2 monede și 2 șervețele. Bun, aici Denis a semnat o monedă cu un X, nu-i așa, Denis? Da. Uitați, cred că se vede destul de clar. Bun, și aici eu semnez o monedă. Da, eu sunt stângaci, în caz că nu știați până acum. Eu semnez o monedă și fac pe ea un R cu markerul permanent. Da? Uitați. Uitați aici și R-ul. Da? Bun. Și acum, tot ce trebuie să facem e luăm moneda lui Denis. Da? Și o punem în mâna mea. Da? Prindem și mâna. Da? Și apoi o întoarcem și vedeți clar că nu se ia, da? Deci, markerul e permanent, nu se ia. Bun, acum tot ce facem e să împachetăm moneda, da? Și o dăm lui Denis. Sau, nu, o lăsăm, uite aici în cadru. Da? Vedeți, e moneda. Da? Bun, acum luăm și moneda mea cea cu R-ul. Și tot ce facem, o întoarcem și pe ea. Vedeți clar că nu se ia. Da, deci nu se ia. Și apoi tot ce facem este o împachetăm și pe aceasta. Da. Bun. Și pe asta, uite așa. Avem aici moneda. Bun, deci asta e moneda cu R-ul, asta e moneda cu X-ul. Bun, acum le punem pe amândouă, uite aici așa. Te rog, Denis, pune mâna pe moneda ta ca să transmiți energie. Ok. Și eu pun mâna pe moneda mea, da? Acum iau cealaltă mână și fac niște vrăji. Da? Bun, acum ia mâna, te rog. Amintește-mi, ce monedă aveai? Cea cu X-ul. Cea cu X-ul, da? Și acum, uite-te și la moneda mea, pe care trebuia să fie cea cu R-ul. Da. Este de fapt cea cu X-ul. Bun! Se pare că aveți nevoie de o explicație, nu-i așa? Bun! Timpul explicațiilor! Hei, salut! Ăsta e timpul explicațiilor și hai să începem! Bun! O să aveți nevoie, din păcate, de 3 monede. Uitați, avem moneda numărul 1, moneda numărul 2 și moneda numărul 3. Pe moneda numărul 3 vă veți scrie mai întâi inițiala. Da? Și o veți ține în mână. O veți palma. Uite așa. Da? Ok, bun. Acum veți pune spectatorul. Veți pune spectatorul să-și semneze și el o monedă. Da? El își semnează moneda, în cazul nostru pune un X pe ea. Da? Se vede clar că are un X pe ea. Bun. Apoi voi puneți șervețelul peste moneda pe care o aveți în mână, care e cu fața în sus, și puneți moneda asta cu fața în jos peste cealaltă. Și acum, dacă vedeți, e fix peste cealaltă, uitați. Da? Și le arătați că markerul nu se șterge, da? Deci markerul nu se șterge, nu se ia pe șervețel. Și acum, doar apucați ambele monede, că sunt una sub alta, și sunt față în față. Adică asta e cu fața în jos și alta e cu fața în sus, da? Și apoi doar luați și împăturiți și lăsați moneda asta să vă cadă în mână. Da? Deci, uitați cam cum ar trebui să arate totul. Aici avem moneda cu X-ul. Și dacă o faci destul de repede chestia asta, că o să iei și așa, bun. Dacă o faci destul de repede, arată foarte normal. Arată, uite așa.
Da, și acum o împachetăm. Și apoi, ca să vadă lumea să nu fie sceptici că vai că n-ai pus moneda sau ceva de genul, dă-o de 2 ori de masă. Și acum ai împachetat, practic, moneda falsă cu râul. Acum tu ai moneda cu X-ul în mână. Și zici, uitați, eu iau și mă semnez pe moneda asta cu inițiala mea. Pui un R pe ea, da? Apoi, din nou, aceeași manevră. Fac cu fața în jos, le arăți că nu se ia, apuci ușor și împachetezi, da? Deci să vedem din nou cum arată, repede, așa, și împachetezi, da? Și ai împachetat. Și acum faci din nou și cu asta și zici, Denis, ce monedă are asta înăuntru? Moneda asta are R-ul, nu-i așa? Da. Da, și moneda asta are X-ul. Apoi le faci și acum s-au schimbat. Moneda asta care trebuia să aibă X-ul are de fapt R-ul și moneda care trebuia să aibă R-ul are de fapt X-ul. Și de fapt puteți face, vă zic, e mai bine să faceți asta cu un invitat din public sau dacă aveți public, dacă nu cu un prieten, da, și doar îi dați lui să semneze și cum am făcut eu cu Denis prima oară, ok? Bun, apoi voi ați terminat cu moneda asta în mână. Așa cum se zice, ați terminat murdar. You ended up dirty. Acum ați vrea să luați moneda și luați markerul și ziceți, acum o să-mi pun markerul în buzunar sau nu ziceți nimic. Doar luați markerul și cât timp îl puneți în buzunar, atunci scăpați și moneda în buzunar, înțelegeți? Și pac, gata, puteți le arătați și mâinile. Și uite, așa ați făcut trucul cum să teleportezi o monedă. Hei, salut! Sper că v-a plăcut acest videoclip. Nu uitați de like, share și subscribe. Și ne vedem data viitoare. Sper că la un vlog.